momentul de față, eliberează-l pe Dr. Barbă. Eliberează-l pe Dr. Barbă. În momentul de față. Ha, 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 ha. De ce râzi, omule? Deci nu pleci, nu? Și dacă nu plec, ce se întâmplă? Dacă refuz să mă retrag, vezi că știu că soția ta, Magdalena, ce știi despre soția mea, Magdalena? Vrea să plece din oraș. Nu-i mai pronunța numele. Și ai face bine să o asculți. De unde știi chestia asta? Ai microfoane la mine în casă? De unde știi lucrurile astea? Știu că copiii tăi sunt panicați. Mamă. Și dacă plec, mă lași în pace de tot? Adică nu o să mai avem nicio treabă unul cu altul? Adică nu o să mai dau de tine niciunde. Dacă pleci din oraș, definitiv, da. Și dacă plec, îi dai drumul lui Dr. Barbă? A? Da, promite chestia asta. Promite. Promite că îi dai drumul lui Dr. Barbă. Nu pot să am încredere. Nu promit nimica până nu pleci. Dacă plec, îi dai drumul lui Dr. Barbă? Dacă plec. Dacă eu îmi țin partea mea de promisiune. Da. Bine, omule, bine. Poți să le spui lui spionii tăi sau cine mi supraveghează familia că ai câștigat? Acum mă duc și în jumătate de oră, maxim o oră, ne facem bagajele și am plecat din oraș. Ai câștigat, băi, nemernicule. Hai. Așa vreau să aud. Doamne, iartă-mă, bă, băi și fete. Nu vine să cred, bă, frate, că am făcut chestia asta, dar na, până la urmă, fraților, pentru copiii noștri, pentru copiii mei și al lui Magdalena, facem orice. Na, va trebui să abandonez tot și să plec din oraș. O să iau și pe mama și pe tata cu mine. Nu o să-i las aici. Hai să vedem și partea bună a acestui lucru, băi și fete. Măcar Magdalena și copiii o să fie foarte încântați. Deci avem o oră să tragem tot ce în casă și să plecăm. Habar am unde plecăm. Trebuie să ne uităm de niște bilete de tren sau ceva de genul. Bă, băi și fete, de ce nu apare niciun nume pe aici? What? Nu e nimeni acasă? Ce, Doamne iartă-mă, ce e asta? O ultimă scrisoare, bă, băi și fete, asta ce? Magdalena? Magdalena? Oh, nu. Izabela Răzvan? Izabela Răzvan? Răzvan Izabela? Oh, nu, mamă, băi și fete, ce chestia asta? Marius, nu ai venit acasă în seara asta? Păi am fost răpit! Îmi pare rău, însă asta este decizia cea mai bună pentru copiii noștri. Nu ne contacta, o să te contactez eu în curând, când o să cred că e totul mai bine. Copiii noștri au nevoie de asta. Te iubesc, Magdalena. Mamă, bă, băi și fete, mamă, ce ne facem? Holy shit. Păi, fraților, fix asta voiam să fac și eu acum, să plec. Mamă, ce mă fac acum? Ce mă fac acum fără familie, fără Dr. Barbă, fără nimeni?